Vă prezentăm Brio. Revoluționăm transportul. Creată special pentru șoferi ca dumneavoastră, Brio este partenerul de încredere care vă oferă oportunitatea de a economisi timp și de a eficientiza procesul transportului. Descărcați aplicația și bucurați-vă de beneficiile acesteia acum! Pentru a începe, tot ce trebuie să faceți este să încărcați documentele necesare, permisul de conducere, certificatul de înregistrare și alte documente financiare relevante, dacă sunteți un șofer independent. Pentru a vă adăuga un manager de flotă, navigați către secțiunea Transport la Utilizatori. Aici veți avea posibilitatea să împărtășiți codul dumneavoastră QR sau să scanați unul furnizat de managerul de flotă. În doar câteva secunde veți putea începe să colaborați. Când managerul de flotă găsește o cursă potrivită pentru dumneavoastră, veți primi o notificare. Detaliile cursei, inclusiv destinația, tipul de transport, numărul de telefon al persoanelor de contact pentru ridicare și preluare și alte date relevante, vor fi afișate în secțiunea Transport la subsecțiunea Livrări. Aplicația noastră vă asistă în planificarea eficientă a călătoriilor de retur. În secțiunea Transport aveți posibilitatea să furnizați o estimare a momentului de ridicare a comenzii. Algoritmul nostru de ultimă generație va utiliza aceste informații pentru a vă sugera alte curse care se află pe ruta de întoarcere sau în proximitate. Brio vine cu o funcție de navigare încorporată pentru a vă oferi cele mai eficiente rute către destinația dumneavoastră. În plus, pe durata cursei veți fi ghidați să actualizați statusul comenzii. Aceste actualizări sunt necesare la plecare, la sosire, după încărcarea mărfii și la descărcare. La final, veți încărca o fotografie a CMR-ului, iar după verificarea de către echipa noastră, statusul comenzii va fi actualizat automat ca finalizat. Brio este mai mult decât o aplicație. Este partenerul dumneavoastră de drum. Alăturați-vă comunității noastre și descoperiți viitorul transportului astăzi!